Așadar, la mai bine de o săptămână de la atacul cibernetic, care a scos din funcțiune sistemele Agenției Naționale de Cadastru și Publicitate Imobiliară, extrasele de carte funciară și intabulările, documente esențiale pentru finalizarea tranzacțiilor, rămân indisponibile. Incidentul vine într-un moment sensibil pentru piața rezidențială. Blocajul apare cu doar câteva zile înainte de 1 august, dată de la care TVA-ul pentru locuințele noi antecontractate anterior datei de 1 august 2025 și pentru care a fost plătit un avans de 20%, urcă de la 9% la 21%. Se discută însă amânarea în Parlament a acestei decizii. Vorbim despre ce urmează cu Oana Ivan, consultant în imobiliare. Bună ziua, bun găsit! Bună ziua, bine v-am găsit! În acest punct, cât de grav afectează acest atac cibernetic piața imobiliară și dacă au fost blocate tranzacții? Da, au fost blocate și tranzacțiile obișnuite, tranzacțiile care nu se încadrau neapărat în categoria pe care ați menționat-o dumneavoastră, însă, evident, și asta e un lucru rău, pentru că orice întârziere, orice imposibilitate de a face o tranzacție afectează în mod direct economia și afectează în mod direct bugetul și starea, situația participanților, celor implicați în tranzacție. Însă mai important în acest moment este faptul că sunt blocate tranzacțiile cărora încă li se putea aplica, tot conform deciziilor de urgență date de reprezentanții noștri politici anul trecut, conform cărora, cum spuneam, încă o parte dintre cei care au antecontractat anul trecut puteau beneficia de acel TVA diferențiat de 9%. Ori în acest moment nimeni nu își asumă răspunderea. Da, este o propunere pentru prelungirea termenului, ceea ce mi se pare aberant. Nu numai că ar trebui să se facă automat, adică asta nici n-ar trebui să stea la discuții, pentru că e vorba de un sistem care e blocat în momentul ăsta. Cine își asumă răspunderea pentru imposibilitatea de achiziție, pentru diferența de plată pe care, vă spun din experiență, nu vor avea cum să o acopere majoritatea covârșitoare. La cât Ei poate depindeau. ajunge această diferență de cost? Putem vorbi de 10.000, de 12.000, chiar de 14.000 de euro, depinde de situație, pentru că, să zicem, undeva la 120 un pic de mii de euro, cam pe acolo se învârt prețurile acestor apartamente. De ce sunt atât de importante extrasele de carte funciară și intabulările pentru finalizarea unei vânzări? Se poate face ceva? De fapt, asta e întrebarea. Fără aceste documente acum? Nu. Deci, fără extras de carte funciară, niciun notariat nu semnează nici măcar o promisiune, dar emite o încheiere de vânzare-cumpărare. În extrasul de carte funciară se vede situația, în primul rând proprietarul se vede dacă s-au înscris sarcini sau nu. Nu se poate semna absolut nimic fără extrasul de carte funciară. Și mi se pare cumva diminuată gravitatea situației. Se lucrează, se vor pune pe un cloud guvernamental. Ok, foarte bine, dar cine își asumă răspunderea pentru ce se întâmplă în momentul ăsta în piață și până la urmă pentru cetățenii acestei țări? Eu vorbesc aici ca invitat din perspectiva imobiliară. În regulă, dar e mai mult de atât. Nu e vorba numai despre niște tranzacții imobiliare, este vorba despre niște oameni care au economisit, care au un credit la bancă, care la rândul lor au copii, care poate deja erau pregătiți să se mute. Caz cu caz, cred că sunt multe situații care chiar merită o aplecare mult mai apropiată a clasei politice. Există dezvoltatori sau cumpărători care ar putea solicita despăgubiri dacă această întârziere este cauzată exclusiv din cauza blocajului? Oricum e singurul motiv pentru care se întâmplă sau se poate întâmpla că vor plăti de la 9 la 21%. Deci sunt câteva scenarii. Scenariul în care printr-un miracol săptămâna viitoare se dă această, mă rog să spun, prelungire, se acordă această prelungire a termenului cu cât nu știm, se vehiculează o lună, se vehiculează până în octombrie, vom vedea. Și există varianta în care așteptăm să se deblocheze accesul la cartea funciară și se va semna cu 21%, caz în care și eu și alți colegi de brează, nu numai consultanți sau experți, dar și avocați, am sfătuit clienții să-și pregătească dosare
cu tot ce înseamnă procesele verbale de recepție și dovezi că, din punctul lor de vedere, lucrurile au fost îndeplinite și al dezvoltatorului și al cumpărătorului și să meargă ulterior să solicite rambursarea plus despăgubiri. Cum reacționează în acest punct băncile? Pot fi acordate credite ipotecare în lipsa documentelor eliberate de cadastru? Nu, deci fără aceste documente totul e blocat, practic. Atât de, cum să spun, poate părea ceva minor, dar nu e minor. Cine a făcut asta și încă o dată dovedește nu numai vulnerabilitate, dar cât de nepregătiți suntem în situații neașteptate. Adică dacă la NCPI s-a putut întâmpla asta, să ne gândim dacă s-ar întâmpla în alt domeniu sau cu o altă bază de date. Incidentul, vorbeam și înainte, vine într-un moment sensibil pentru piața rezidențială, dar părea totuși că aceasta își revine în prima parte a anului. Ce impact ar putea avea în următoarele luni? Piața rezidențială oricum este foarte, foarte încetinită. Sunt anumite zone de produs și anumiți dezvoltatori care au înțeles să se adapteze, fie au oferit vânzare în rate, fie au mai redus prețurile în sensul că au mai făcut campanii. Deci cumva ajunseserăm nu neapărat să-și revină, dar într-o formă în care mai recuperam din întârzierea dintre decembrie, ianuarie, februarie. Acum va crea un moment sau un sentiment și mai mare de nesiguranță. Iar în imobiliare și mai ales în rezidențial, unde avem de a face mult cu încărcătură emoțională, orice perioadă de nesiguranță înseamnă încă o încetinire, încă un potențial blocaj. Profităm de faptul că sunteți alături de noi. Ați mai dat câteva sfaturi, dar ce credeți că ar trebui să facă în perioada imediat următoare cei care aveau programată semnarea contractelor în următoarele zile? Ce pași concreți ar trebui să urmeze? Deci, în primul rând, să nu spere că se va rezolva și că se va prelungi termenul. Poate, dar întotdeauna e mai bine să fii pregătit decât să speri. Să-și facă aceste dosare în care să... Ideal ar fi să se consulte cu un avocat înainte, dar așa câteva puncte în care să aibă dovezi că toate condițiile cerute de articolul care a amendat creșterea TVA-ului anul trecut sunt îndeplinite, va fi nevoie de documente atât din partea lor, atât din partea băncii, adică faptul că au putut obține, se încadrau pentru credit, cât și din partea dezvoltatorului, tot ce înseamnă recepții, documentele astea și procesele verbale, să le pună într-un dosar și să-și pregătească tot împreună cu un avocat o scrisoare de înaintare pentru recuperarea diferenței de TVA și a prejudiciului potențial dacă acesta există. Deci fără doar și poate să fie pregătiți. Dacă se prelungește termenul, foarte bine. Dacă nu, cineva va trebui să răspundă pentru lucrurile astea și să compenseze. Ca o concluzie, credeți că aceste efecte asupra pieței imobiliare se vor răsfrânge cumva asupra întregii economii a României? Da, sectorul imobiliar reprezintă un procent foarte relevant din produsul intern brut. Deja este afectată și toate, nici nu aș putea să le spun greșeli, toate derapajele astea, că sunt niște derapaje până la urmă, ne vor costa pe toți. Nu e vorba numai de o chestiune de imagine, nu e vorba numai de câteva mii sau câteva zeci de mii de tranzacții. Vă mulțumesc foarte mult pentru această intervenție. Mergem mai departe.